O nouă zi în care vorbim cu un angajat de la Assist. În această zi îl salutăm pe Andrei. Salut! O zi cu un peisaj extraordinar, o zi de iarnă. Acum nu știu sigur dacă lui Andrei îi place genul acesta de peisaj. Un lucru este sigur, el este pasionat de grafică. Spune-ne ceva despre tine. Salut! Eu sunt Andrei, am 28 de ani, lucrez la Assist de aproximativ 3. De 3 ani, așa. În ce departament? În departamentul de Game Development. Și să spunem așa, care este background-ul tău? Ce ai învățat, ce studii ai absolvit și ce ai făcut înainte de cei 3 ani ultimi de care ai vorbit de când ești la Assist? The usual. Am terminat liceul Mate Info-Intensiv și apoi am mers la Iași, la Facultatea de Arte și Design George Enescu, unde am absolvit secția de graphic design. Deci ai terminat arte. Da. Am înțeles. Și ești la Assist, care este o firmă care la bază se concentrează pe IT. Da. Ceea ce înseamnă că este loc de oameni cu pasiune în zona de design. Cu siguranță. Este și loc și nevoie, aș adăuga. Ok. Și ce ai făcut după ce ai terminat facultatea? După ce am terminat facultatea și în timpul facultății, am început deja să lucrez ca și freelance artist și ilustrator. Am lucrat o bună perioadă de timp ca și freelancer pe proiecte de ilustrație. Întotdeauna scopul meu a fost să lucrez înspre game design și artă pentru jocuri, dar am început de la ilustrații pentru cărți, coperte și așa mai departe. Facultatea mi-a fost de folos în ideea în care aveam suficient timp să mă focusez pe partea de freelance. Cum ai trecut? Cum ai ajuns la Assist? Majoritatea celor cu care m-am întâlnit din Assist, cu care am discutat, au fost la tot felul de întâlniri, au fost la unele concursuri, au fost la Open Doors. Cum ai ajuns tu, ca freelancer, în design, să intri în contact cu Assist? Ca să fiu sincer, prima oară când am luat contactul cu Assist a fost printr-un prieten al unui prieten care avea nevoie de un om la fotbal. Aha, cool! Da, Assistul are de mult timp obiceiul de a face sport și s-a întâmplat ca într-una din săptămâni să aibă ei nevoie de un om la fotbal. Prietenul respectiv a dat un telefon, următorul a dat un telefon și așa am ajuns eu să joc fotbal cu oamenii de la Assist. Da, și de acolo persoana respectivă care lucra la Assist mi-a spus să mă uit pe site, poate sunt interesat, poate nu știu ce. Țin minte că m-am uitat, dar cumva am zis pas, că eram mulțumit cu ce făceam eu la momentul respectiv, mai ales că aveam un proiect stabil de aproape un an, lucram full-time, deci eram într-un loc ok ca și freelancer. Și s-a terminat jocul de fotbal. Au trecut probabil luni bune și proiectul despre care tocmai vă povesteam a ajuns la un final. Aș minți dacă aș spune că nu m-am panicat puțin să revin de la un proiect stabil și full-time, cum era acela, din nou să alerg după proiecte per project și așa mai departe și am zis hai să încerc la Assist. Am trimis un mail, mi s-a răspuns, mi-am făcut cont pe LinkedIn, pentru că nu aveam, mi-am făcut special ca să-l vadă o anumită persoană, mi-am descărcat acolo tot portofoliul pe care îl aveam, am mers la un interviu, mi s-a părut foarte ok interviu și persoanele cu care am vorbit la interviu, cumva
am fost cam pe același film din prima secundă, cel puțin cu Gabriel Tironea, cu care ai vorbit într-un alt episod, și am fost acceptat. Deci pasiunea aceasta de design v-a legat și în final ți-ai găsit un loc printre cei pasionați de lucruri asemănătoare, Da. Cu ceea ce erai tu învățat până în momentul respectiv. Păi sună foarte bine. Și cum te simți după cei 3 ani de asist? Bine, mai ales că lucrez exact pe ceea ce mi-am dorit pentru cariera mea. Și o fac din Suceava, lucru care este un plus pentru mine. Și am ajuns și în biroul lui Andrei, un loc cozy așa, după cum se vede, pasionat de corăbii, are multe desene de genul acesta. De când faci asta? De când mă știu, practic, aia este cea mai veche pe care o am. Cred că am făcut-o când aveam în jur de 10 ani. Nu prea știam multe despre corăbii, dar forma generală am nimerit-o. Așadar, de când erai mic, ai avut această pasiune? Da, întotdeauna mi-au plăcut corăbile, le-am desenat, le-am făcut din lemn, din Lego, din ce am apucat și într-un mod foarte plăcut pentru mine. Proiectul curent are ca scop principal, sau unul din scopurile principale, customizarea unei corăbii. Spune-mi puțin despre proiectul la care lucrezi acum. Văd că pe ambele monitoare ai corăbii. Da, momentan lucrăm la un proiect intern, ca o mică paranteză. Noi avem luxul acesta să lucrăm la un proiect intern, proprietate a asistului, și este foarte plăcut. Este un proiect de game development. Dezvoltăm un joc situat în era de aura piraților, ca și targetul o să fie pe mobile, pentru început cel puțin. Avem cam aproximativ un an de când lucrăm la el, suntem consecvenți, serioși, întâmpinăm dificultăți, dar asta este. Le depășiți. Da, face parte din farmecul jobului, ca să zic așa. Unde țintiți cu acest proiect intern? Ați mai avut încă unul, Human Invaders, super interesant, am luat și noi puțin parte la el. Cu acesta unde vreți să ajungeți? Sunt două aspecte aici. În primul rând ne-am dorit, bineînțeles, ca jocul dezvoltat acum să fie mai bun, mai performant decât Human Invaders. Și în al doilea rând ne-am dorit să livrăm o experiență cât mai plăcută, demnă de sigla Asist. Dacă vorbim de jocuri, de game design, care ar fi un exemplu de top pentru tine, de reușită, să zic așa, în această direcție? Acum, știu eu, 7-8 ani, când arhicunoscutul World of Warcraft avea peste 10 milioane de subscriberi, developerii se confruntau cu o problemă. Aveau foarte mulți playeri, în special din Asia, care petreceau prea mult timp și deja devenea periculos pentru sănătatea lor să se joace o perioadă îndelungată. Primul impuls al oricărui designer ar fi să pedepsești cumva playerul să nu mai stea în joc atâta timp. Primul lucru pe care l-au făcut a fost să pună un debuff, un blestem, ca să zic așa în română tradus, deși sună ciudat, care făcea playerul, știu eu, 30% mai slab după o anumită perioadă de timp petrecută în joc. Deci dacă el se lupta cu unul care intrase în urmă cu 5 minute, pierdea pentru că era într-un dezavantaj. Și obosit până la urmă era. Da, chiar așa se și numea. Și ei au făcut una din cele mai elegante chestii de game design, probabil, contemporan. Au inversat, practic, toată balanța aceasta. În loc să pedepsească un player că se joacă prea mult,
au recompensat playerii care iau o pauză. Chestia asta s-a transformat din dacă te joci peste 3 ore ești cu 20% mai slab, în dacă iei o pauză, caracterul tău va deveni odihnit și o să fii cu 20% mai puternic. Și chestia asta e Foarte tare. Da, e elegantă și chestia asta mă atrage la game design, genul ăsta de decizii. Am înțeles, înseamnă că ești interesat și de interacțiunea oamenilor cu partea de gaming. Cu siguranță. Cum decurge o zi din viața unui designer care se joacă, să zicem așa, la face jocuri? În primul rând încerc să ajung puțin mai devreme la serviciu în fiecare zi, din două motive. Unu, să prind loc de parcare. Doi, să încerc să citesc jumătate de oră dintr-o carte foarte utilă. Apoi vine toată lumea la birou, avem ședința, stabilim ce facem în ziua respectivă și începe munca propriu-zisă, care variază de la concepte, cum sunt majoritatea chestiilor de pe pereți, care se desfășoară în perioada de preproducție, când încercăm să ne dăm seama cum o să arate jocul, lumea, personajele și așa mai departe, dar mai apoi responsabilitățile mele se transformă în alte chestii, cum ar fi conceptele de pe pereți, ajung la colegii care se ocupă cu 3D, care îmi livrează mie un model care are nevoie de texturare. Apoi eu îl texturez, dau mai departe la colegii care se ocupă de implementarea în Unity, engine-ul pe care îl folosim noi să dezvoltăm jocul. După ce este implementat și primește collidere și logica completă din spate, revine din nou la mine sau la alte persoane care se ocupă cu design, level design în special, și obiectele respective sau orice ar fi la care lucrăm sunt așezate conform în specificațiilor, ca să zic așa. Am înțeles. Ca să evoce cea mai eficientă emoție posibilă. Ce faci după ce îți termini perioada la job? Cum decurge viața ta mai departe? Ce face un designer ulterior? Ca să fac o glumă, trec la construit corăbii din cuburi. Sunt căsătorit, am un copil de 9 luni, abia aștept să ajung acasă. E pradă frumoasă. Dacă ar fi să faci o recomandare unei persoane care dorește să inițieze, să-și ducă pașii pe această cale de design, ce ai recomanda? În primul rând, portofoliul, cred că este cel mai important, mai ales în domeniul acesta care se bazează atât de mult pe visuals și pe ceea ce vedem. Nu aș spune inutilă o diplomă, dar orice angajator care știe ce dorește o să pună o valoare mai mare pe un portofoliu solid decât pe o diplomă. Părerea mea, subiectivă. Asta înseamnă că dacă ești pasionat, suflică-ți mânicele și bagă-te la treabă să faci cât mai multe lucruri, să încerci cât mai multe până când ai un tank mare de exemple de arătat. Exact. Exact ceea ce ai făcut și tu. Da. Cum ziceam, mi-au plăcut corăbile. Mi-am cumpărat prima tabletă grafică pentru desenat prin clasa 10-a. Am început să iau lecții de desen în timpul liber. Am mers la facultate, însă profilul era graphic design, nu era tocmai concept art sau game development sau orice alte chestii. A fost utilă și facultatea, dar majoritatea chestiilor pe care le fac la job au fost self-taught, ca să spun așa. Mulțumim mult! Mi-a făcut o reală plăcere să vorbesc cu tine. Mulțumesc și eu!